cetățenie. Precis. Atunci, inițiem faza întâi. Nu pot să-i fac eu așa ceva lui. Nu are cum, o leacă. Tătă-s și igienii. Bei din licoarea care ți-am dat-o. Tileapa de dijină și încă ceva efecte secundare mistice. Dar să iei seama că asta-i tot ce-a rămas. Baton! Trebuie să închid. Victima, obiectul se apropie. Ce faci acolo? Ești orb, n-auzi? Baton! Și straniu, nici nu-i straniu. Care telefon? Eu nu plănuiesc nică. Doamne, ce duhoare de sfeclometil! Și de ce vorbești așa suspicios? Ți-ți spai! Ori mie mi se pare. Baton, cum a ajuns statuia în mijlocul câmpului? Să consult internetul. Ce ne-a face noi fără Technologication? Perfect! De 2 ani tot strâng bani pentru Z-Device. De 2 ani am mâncat doar cartoafe. Da. S-a glodat tehnologie. Ți ajunge să admiri fauna, că o să rămânem fără cartofi. Gândașii nu dorm. Eu ți-ți mai dau 99 mult drept în ureche! Ce scrie la tine acolo cu litrele cele mari, ha? Cartofi și frișiri, nu înseamnă gratis, ha? Tu-i rândul ista și aista. Dar eu așela. Sincer să-ți spun, batoane, sunt surprins plăcut. Nu credeam că sunteți conștienți de daunele pesticidelor și ați ales cea mai umană și ecologică cale față de zoaia asta care mănâncă cartofii. N-ați niște mecanism de apărare! Ecolog. Bani nu-s, măi. De altfel o trăgem tot. Ca când văd cum dau din mânierul strochitorii. Spăr. Doamne, de ce din toate ființele îmi împart viața anume cu dânsul? Mai cântă foarte. Cine e diva asta? Ce e sentimentul ăsta? Îmi transpiră palmele, îmi arde fața, îmi crește pulsul. Nicu, și cu fața ta roșie? Și de ce stai într-o băltacă de stuchit? Baton, cine e ea? Așa e? Așa e varmea de-a 13-a. Franzela! Vin fac pe la mine. Nu, batoane, nu! Am emoții! Și azi cu mișoră rămuși să fac cunoștință. Dar e seama, de te prind că te-o pintești cu dânsa pe la colțuri, te mântui, te ușit, te... Prezint. Franzela, Nicu, Franzela. Titi, încântat de cunoștință. Încântat, mit te-am îndăstit scânt.
Gata cu oficalitățile. Mergi colo că avem de lucru. Până nu strângem 2 milioane, nu plecăm de aici. 2 milioane. Pentru ce? Cum pentru ce? Ia holbează-te la asta. Tu vrei să trăiești, să vieți, să lucrezi în SUA! Strânge 2 milioane de gândași Colorado, trimite la birou de imigrare din Colorado și să ai șansa să câștigi un green card! Ăsta-i tabletul meu? Nu, e meu, l-am găsit în glot, stăvăle. Un milion, 2 milioane. Hai acasă, hai să-i mândesc plantație. Baton, tu ești sigur că el are cetățenie românească? Dacă nu, am să fiu tare dezamăgit. Are. Și n-auzi cum grăiește? Atunci trecem la faza 3 și cu tine și te mănânc. Tata, deși trebuie să-l țin departe de Franzela, nu vrem noi să o împerechem cu Nicu? Dă să demonstrez. Să nu îndrăznești să pui mâna pe mărul suculent și dulce. Nu mi-ia vitamine acum! Chiar nu vezi că-s cuprins de dor. Simt cum fiecare atom vrea să se rupă din mine și să zboare spre dânsa. Trebuie să o mai văd odată. Însă cum să nu trezesc suspiciunea lui Baton? Uite-te la el că mănâncă, cum înduplecă în gușă, cum clefă ca o animale. Baton, eu mă duc până după casă să depun niște larve. Aha, știu eu unde-s trebuie. Ce-i asta? Eine kleine bombă. Debilule! Ea încă funcționează! Tehnică nemțească, făcut calitativ, ca pentru oameni. Dar pentru ce? Hai să vezi tu. Ah, Franzela! Aș aștepta sute de ani să-mi arunci măcar o basmaluță! Ah, cât de înstelat e cerul, Franzela! Dar știi cum mă chinuie sentimentele calde pentru tine. Cobor în jos, luceafăr blând, alunecând pe o vacă. Nu și arde dragostea, așa-i? Să nu-ți ard eu ție una! Nimic nu mă mai oprește de la Franzela! Nimic! Nici Van Damme? Nici Van Damme nu poate opri dragostea! Ce fel de Van Damme? Încă nimeni n-a scăpat de sub Van Damme.
Purșelul meu de pândă. Vandam, fu! Fu, Vandam! Fu! Măr! Măr! Fu! Măr! Vandam, măr! Fu! Fu! Dar e sam, te prind câte o pintești cu dânsa pe la colțuri, te mântui, te ușiri. Ah, Franzela! Atâtea am să spun! Cât de frumoși sunt ochii! Cât de greutăți am îndurat! Hai ceva. Cât am așteptat să te revăd! Și faci? Doamne, ce sentimente trăvești în mine! Baton! Ajută-mă! Unde-i bombul? Dă-mi o bombă, nu mai ajută-mă! Ai mâncat cu dânsa la o masă? Amu, însoară-te! Așa cum nu mai ai de ales, Baton, uite care-i familia lui Nicu. Amuș, frumuțos cetățenii și soții cu cetățenii. O să-mi faceți cetățenie românească. Chiar și copulașul lor cum să aibă cetățenie. Și copii. Știu că îți rămân fără putere, dar îți fac și tătghiri. Animală burdănoasă.